Hai că aici e beznă. Dar în curând ajungem la lumină. Și o să vă placă ce o să vedeți. O să vedeți. Super! O să vă placă. Autone pe o scurtătură așa mai întunecoasă între case. Dar deja cred că vă dați seama că așa. Și așa cum am spus, orașul noaptea este altfel, mai frumos, multă lume. Hai să o luăm pe aici pe scurtătură în port. Bărulețe, muzică, lume multă. Motoare, motoare de motoare. Așa, și am ajuns în port. Prima care ne-a ieșit în cale este Odiseea. Să vedeți pe Odiseea. Uite, asta de coastă. E Odiseea. Pasul care am fost noi în excursie, să sperăm că o să mai avem ocazia. Deci asta este Odiseea. Așa. Deci este alt vas, Nicolaos. Și încă alte multe vase. Să vi le arătăm pe toate. Astea sunt tavernele. Lumea. Încotro ne îndreptăm? Ne îndreptăm către porțile private ale turiștilor, aici în dreapta, care ei vin cu ele din Franța, din Anglia, din Norvegia. Vin și stau câte o lună. Navighează, ăsta este un steag, nu știu al cui este. England. Nu este. A? Bă, England, nu e. că e... Ionian Star. Asta sunt vaporașele cu care, uite pe Cristina. Sunt vaporașele cu care se fac plimbările astea. Bicicletă super tare. Uite, Meganisi. Nu credeți că e o glumă. Aceasta este Cristina. Și v-am promis că vă arăt catargele. Mai puțin să întorc imaginea. Țineți-vă bine. Catargele astea se văd de la noi din balcon. Nu toate. Cele mai înalte. Chico. A fost. Aquatico. Aquatico. A fost. În iunie. Nu știu ce mai caut aici. What is this circo? Pójdź na to do circo. Och, to fajnie. Oh, ja. Oh, dobra. Pójdź na to do circo. Lefkada, je pro di fora. Exanar za to. Exanar. Tu vezi care se bagă cu noi în seamă? A, se bage. Numai pentru că am decis în seara asta să fiu drăguță. Drăguță? Cu cine? Eu, așa, pentru mine. Păi ești foarte drăguță, dragă. Poți să te îndepărtezi. Care este puta? Uite-l pe jegosul. Întoarce-te ușor. Ai văzut? Ah, putivul.
executivul, de gos. Așa, mă uităm la bărci. Sunt urmărită. Se aud pași în spatele meu. Niște nimic. papuci trâșiți ca de țărani. Nu nimic, no problem. Și Colacul de salvare. Și atâta și acum spre unde ne îndreptăm? Ne îndreptăm către Desperados. Ah, puțin, da, deja? Și apoi ne întoarcem tot. Ca să vedem... Este cineva în spatele meu care dorește să intre în... Să ne iau un interviu Să și ne un ia un autograf. interviu despre părerile noastre. Ah, l-am văzut. Da. Știu ce urmărește. Uite ce cățel Uite drăguț. cățel. Nisip. Zici că e tecăl. E tecăl. E un pui de tecăl, da? Tecăl cu cocăl. Tecăl. Bărcuțele. Pare că nu prea se văd așa bine dacă nu e lumină. Fetiță se joacă în nisip. Face pipi și caca. Îmi face un polițist Da. din pipi și caca. Muzică. Aici este un restaurant italienesc. Aici nu știu ce e. Că e fel de fel. Poate că e plin acolo la noi. Crezi? Uite, și aici scrie. Original, italian, food. Alina, vezi că nu sunt eu spatele tău. E băiatul care ne urmărește. Mi-am șuit compliment. Mi-am spus. Iar beautiful. Când a trecut pe lângă tine? Păi Să de-aia fi auzit. săracul. Aoleu. Bine că nu s-a auzit pe cameră. Deci este o terasă pe plajă. Uite, dansează, știi? Ah, ce frumos! Uite, aici se dansează. Ceea ce n-am mai văzut. Ceea ce n-am mai văzut până acum. Ia. Hai să vă văd. Ne îndepărtăm de la subiect, Alina iar a luat-o înainte. Nu știu de ce. De ce ai fugit, dragă? De ce nu te-ai băgat între copiii ăștia? Da, Realitatea mea. voi fi vreo La divă. prestanța mea. Hai să la că ești frumoasă, îmi pare rău. Nu se vede aici. Aici sunt niște pescari. Niște pescari, dar întuneric și nu se vede. Mamă, se văd și stelele pe cer, dar dacă aveam eu un aparat deștept cum ai tu, Mihai, făceam niște filmări de. Ne îndreptăm spre Desperados acum. Să vedeți și atmosfera incendiară este acolo. Poate chiar în film. O, iurea. Uite ce frumos și-a pus ăsta aici luminițe. Vezi stâlpiții ăștia. Alea, mă, din dreapta. Niște pari cu luminițe așa. Ale ne-a pus carul ăsta. Întoarcem spre Desperados, unde este mortăciunea mortăciunilor. Este o atmosferă de pensionari. Ai văzut ce plin este? Se joacă cărți. Nici luminițele aprinse ei să fac și o poză, o filmare, ceva. Deci asta este marea terasă Desperados, în care nu se întâmplă nimic Numai moși și atmosferă de căcat. și bășinoși. Hai să filmăm o floricică.
Așa este aici, așa vrea Domnul Hristos să fie o atmosferă caldă, liniștită, adormită. Sunt luminițe, dar la ce folos? O chestie care e cât de cât. Calispera! Așa, și? Ce urmează? Tot aia. Hai să mergem să ne vedem de ale noastre. Deci de ce te-a sunat de 5 ori? Ai zis un magazin tot așa cu suveniruri. Pe lângă care am trecut mai devreme. Santa Maura din nou. O vedeți și seara. Stânga sau dreapta? Cum preferi? Stânga. Stânga. Nu mi-ar import. Da. Și acum, deci vedeți viața seara. Viața satului. Viața satului. Deci mașinile aici între ora 7 seara și 2 dimineața n-au voie să circule, dar taxiul ăsta a avut o treabă. Deci să ne întoarcem la puștia aia care dansează, te bași cu 3. Uite aici are niște fete care sunt very happy. Deci e clubul la care v-am spus că este seară sârbească, dar cred că începem mult mai târziu. Acum e numai încălzirea. Nu e de stat. Uitați de lumini. Deci între 19 și 2 n-ai voie să circule. Se circulă mai pe jos. Uite-l tecălu. Tecălu, iară ne-am întâlnit cu el. Dar tu ca autocarul încurci circulația. Pa! Deci ne vom îndrepta din nou spre port. Haide pe aici. Propun eu. Uite-l pe Blue. Un câine care se pare că a făcut pui. Era cățelul ăla. Care a făcut pui cu ela. Nu suntem siguri, dar bănuim noi. Un câine lup. Un cățel de undeva pe sus care se simte amenințat de prezența câinelui lup. În magazin cu niște lucruri foarte tare drăguțe. Aici este, după cum ne spune și steagul, un restaurant italianesc care e gol, dar mai târziu probabil că va fi ocupat. Sunt seri în care nu găsești loc la masă. Calispera! Yes. Porumbier aici. Ne-am salutat cu capitanul de la Odiseea. Am putut să insist să-l filmez că Ți-a privit. nu e politicos. Era omul la masă, Nevasta și cu cine a fost. mă rog, Mai puțin important. copii care se simte bine. Deci acum ce veți vedea Lume. imagini de la taverne.